al 6-lea cel mai mare criminal în serie din întreaga lume, care a făcut peste 100 de victime, este în ziua de astăzi un mare YouTuber. Deja faptul că este în libertate mă ne liniștește teribil, ok? Salutare, fan True Crime, azi zi de traumă și dacă sunteți noi, ce bine, eu sunt Ceci și aici vorbim despre cei mai oribil criminali pe care am putut să găsesc vreodată. Vă propun, lăsați mâncarea aia deoparte, nu mai desenați, nu mai faceți unghii, nu mai faceți curățenie, ok? Opriți-vă din tot ceea ce faceți. Pe lângă faptul că acest caz este deranjant, este extrem de întortocheat și faptul că acest om este ridicat în slăvi la propriu de toți oamenii și eu îl văd ca un zeu, ca un, nu știu, un om care a făcut dreptate în această lume, este un caz teribil, așa că da, puneți mâncarea aia deoparte. Dar totuși, dacă sunteți subscriber aici, poftă bună și spor la treabă. În caz că n-ați auzit în intro, astăzi vorbim despre al 6-lea cel mai mare criminal în serie din întreaga lume. Vă zic locul 6, care este un loc destul de sus. Și bine, confirmate sunt 71 de ucideri, dar el s-a lăudat că a făcut peste 100 și era practic foarte dezamăgit că lumea ar fi crezut că a făcut doar 71. Pedro Rodriguez Filho. Probabil ați mai auzit de numele ăsta pentru că știu că prin 2020 a înnebunit tot internetul cu acest om. S-a născut pe 29 octombrie 1954 în Brazilia. Despre cum era familia lui, să vă spun așa, tatălui era extrem de violent, încât și atunci când mama lui era însărcinată cu Pedro, a bătut-o atât de tare și a lovit-o atât de tare în burtă, încât Pedro s-a născut cu probleme la cap. Bineînțeles că după ce s-a născut, violența nu s-a oprit absolut deloc și au continuat în această casă, pe lângă faptul că el venea bătut, mama lui venea bătută și ceilalți 7 frați și surori pe care îi avea erau bătuți la rândul lor. Iar Pedro era cel mai mare frate, așa că el era responsabil să se bage între aceste bătăi. Și chiar dacă el avea atât de multă violență acasă, nu vă gândiți că pe străzi era mai ok, pentru că în Brazilia, în anii ăia, în orașul în care locuia el, era violență absolut peste tot. Oameni care vindeau diferite substanțe ilegale, diferite ganguri și asta a făcut ca prima lui întâlnire cu poliția să fie la 13 ani. La vârsta de 13 ani, vreți să știți ce a făcut? Bunicul lui drag, da? Singura persoană în care își găsea confortul era bunicul lui, care l-a învățat să înoate, să vâneze, să sacrifice animale, bine, să măcelărească animale, iertați-mă. Avea această moară, nu știu cum să o spun cât de bine pot eu în română, dar era o moară de făcut zahăr unde aveau diferite prese pentru trestii de zahăr. Ați înțeles ideea? Verișorul lui lucra în același loc. Și cu câteva zile în urmă au avut o ceartă pentru că Pedro s-a dus și a luat calul fără să-i ceară voie. Așa că verișorul lui i-a dat un pumn în gură. Și acum Pedro trebuia să se răzbune. Așa că la această moară ce s-a gândit? Hai să-l iau pe verișorul meu și să-l bag în această presă. Trebuie să înțelegeți că aceste prese, da, aveau destul loc că să intre niște trestii. Iar Pedro a nostru s-a gândit că sigur îi încape și capul verișorului. A început cu mâna, a început să îl împingă și când a ajuns la cap, presa s-a blocat pentru că nu era destul de mare încât să încapă capul verișorului. Așa că el de nervi a început să-l împingă din ce în ce mai tare. Din fericire, verișorului a supraviețuit, dar l-a lăsat cu probleme pe viață și a fost arestat. A stat în arest 2 zile, doar că familia s-a decis să nu depună vreo plângere pentru că aveau nevoie de Pedro ca să lucreze, ca să aducă bani în familie. Și na, la 13 ani este prima dată când realizează că poate să comită o crimă și să scape basma curată. Așa că în mai puțin de un an, la vârsta de 14 ani, Pedro urmează să comită prima ucidere. Haideți să vă spun povestea de la început. Tatăl său lucra ca paznic de noapte la o școală și acest job era foarte, foarte important pentru că asta era prima lor sursă de venit, cea mai importantă sursă de venit ca să întrețină toată familia. Și la un moment dat, tatălui a fost concediat, o să spunem pe nedrept, dar toată treaba asta nu este 100% confirmată. Practic, a fost concediat pe motivul că a furat mâncare de la cantina școlii și, deși nu aveau nicio dovadă, l-au concediat. Tatălui a venit nervos acasă și le-a spus că, de fapt, paznicul de zi era cel care fura mâncare de la cantină și acum problema era că tatălui nu putea să-și găsească niciun alt job pentru că era văzut ca fiind un hoț. Așa că Pedro ce s-a gândit? Trebuie să îmi răzbun tatăl. S-a dus frumos la bunicul lui, a luat o pușcă, un cuțit și un cort și s-a dus să campeze pentru 2-3 nopți lângă casa șefului tatălui său. Și na, când a prins ocazia, l-a văzut cum coboară din mașină, l-a împușcat direct în piept și l-a omorât pe loc. După care a fugit de la locul crimei și nu a fost prins niciodată, ce să vedeți. În continuare, totuși, pentru că tatăl său nu putea să-și găsească un job, Pedro s-a gândit că, de fapt, nu cred că am omorât neapărat persoana potrivită, cred că trebuia să îl omor pe paznicul de zi care fura mâncare de la cantină, da? Pentru că dacă el nu fura mâncare în primul rând, tatăl meu nu urma să fie concediat. Așa că ce a făcut? S-a dus frumos la școală, l-a găsit pe acest paznic, l-a pus într-o cameră, i-a pus pistolul la cap și a început să-i spună motivul pentru care se afla acolo. Voi trebuie să înțelegeți că toate crimele pe care le-a comis în
tot acest videoclip, a făcut exact aceeași treabă. Înainte să omoare pe cineva, îl punea jos, se uita în ochii lui și spunea: hei, te omor pentru că ai făcut asta. Sau te omor pentru că eu vreau să fac lucrul ăsta. Omul meu se simțea ca în filme. Așa că da, l-a pus jos, pușca la cap, se uită în ochii lui și spune în felul următor: din cauza ta, familia mea moare acum de foame, nu este corect ceea ce ai făcut. După care el împușcă, pune niște dulapuri peste el, da, niște piese de mobilă ce găsește pe acolo și îi dă foc și pleacă. Și ce să vedeți, capă basma curată din nou, dar totuși era destul de frică că va fi prins, așa că se mută într-un alt oraș la niște rude. Vreți să vă fac totuși o mică paranteză? Nu s-a găsit nicăieri, nu s-a confirmat absolut nicăieri că paznicul de zi era cel care a furat mâncarea de la cantină. Asta este tot ceea ce a spus tatăl său, da? Tatăl său a spus, sigur era la de zi, eu n-am făcut absolut nimica. Nici măcar nu se știe, poate tatăl său a furat mâncarea. Bine, știu că asta nu este piesa importantă, dar mi se pare corect să vă spun lucrul ăsta pentru că el este idolatrizat, o să vedeți mai acuși, pentru că a omorât oameni răi. Dar mi se pare că la oamenii ăștia, dacă nu știi 100% că ceva s-a întâmplat, cine îți dă ție dreptul să omori oameni pe capete? S-a mutat în acest orășel, țin să vă reamintesc că acest băiat are 14 ani, aproape 15. Și în acest orășel, ca cel dinainte, era foarte multă violență în străzi și extrem de multe ganguri. Iar unul dintre ganguri era condus de o femeie. Nu știm exact câți ani avea, o să zicem în jur de 30 de ani. Porecla ei era Buti. Și Buti a noastră recruta adolescenți ca să poată să îi pună la lucru pe străzi cu substanțe ilegale, ați înțeles ideea? Iar ea avea un obicei să agreseze toți adolescenții pe care îi aducea la ea la lucru. Iar unul din lucrătorii aceștia, bineînțeles că era și Pedro. Și da, Pedro nostru a început să lucreze foarte, foarte mult. Zic lucreze, dar cred că realizați în ce loc lucra, nu? Lucra pe străzi, cu diferite substanțe, cu diferite ganguri, cu foarte multe cu foarte multe lucruri ilegale, să spunem așa, și încetul cu încetul a început să devină preferatul lui Buti. Iar restul lucrătorilor, da, colegii lui de muncă, erau extrem, extrem de geloși pe el pentru că a ajuns să se mute în casă cu Buti. Așa că la nervi, bineînțeles că Pedro a continuat să mai omoare oameni și a omorât doi dintre, o să zic colegii lui, dar vă dați seama, nu erau colegii lui, doi dintre ceilalți băieți care se aflau în gang. I-a împușcat. Ce să vedeți? Mare minune, a scăpat basma curată pentru că na, cine stă acum să-l caute? Și o să zic că, nu știu, și-a creat un fel de dependență pentru Buti, pentru că a început să o iubească extrem de mult, o ajuta peste tot și, na, ea fiind această femeie de 30 și el fiind acest băiat de 14 ani, a devenit obsedat de ea. Și tocmai pentru că el făcea parte din acest gang și era preferatul lui Buti, a început să-și facă extrem de mulți inamici, printre care și un alt lider a unui altui gang pe nume China. O să revenim la China mai acum, dar ce se întâmplă pe următoarea perioadă de timp? Autoritățile dau buzna peste Buti în casă și încearcă să o aresteze, dar pentru că a ripostat și au început să se scoată Buti a ajuns să fie împușcată de către autorități, iar vă puteți da seama că Pedro era extrem, extrem de devastat, așa că ce a făcut? S-a mutat din nou din oraș și s-a dus să locuiască cu unchiul și mătușa sa. Și aici urmează partea care pe mine m-a devastat complet, pentru că unchiul și mătușa sa făceau parte din această religie, să spunem așa. Religia se numește Candomblé, cred că o pronunț greșit, dar este practic o religie care crede în sacrificii și în curățarea sufletului și în momentul în care tu te alături acestei religii, sufletul tău se va curăța și vei fi invincibil în fața inamicilor. Așa că na, Pedro, auzind toate lucrurile astea, gândiți-vă, are 16 ani, auzind toate lucrurile astea, aici mă bag. Asta este religia mea. How do I sign up? Dați-mi acum. Vreau. Și ce află? Că are nevoie să facă un ritual ca să intre în această religie. Nu știu ce religii mai cer în ziua de astăzi să faci un ritual ca să intri în ele, dar ritualul stătea în felul următor. În primul rând, trebuia să se radă din cap până în picioare, să nu aibă un fir de păr pe el. După care să adune în felul următor. Și înainte să vă zic următoarele lucruri, țin să vă anunț că urmează violența asupra animalelor, așa că puteți să dați skip 2-3 minute dacă vreți. Trebuia să adune așa: praf de pușcă, 7 boabe de fasole, un cocos și o pisică neagră. În acest ritual a trebuit să facă în felul următor, asta cât era înconjurat de oameni din această religie, da? În primul rând a trebuit să măcelărească acea pisicuță, după care să îi scoată toate lichidele din ea și să le bea, ca după să îi scoată tot ce este în interior și să se frece pe tot corpul cu tot ce are în mână, să bage în ceea ce a mai rămas în mâna lui acele 7 boabe de fasole și să le îngroape. Toate lucrurile astea se întâmplau cât ceilalți din această religie erau în cerc și dansau. Efectiv, dansau
dansau, ca și cum ar face hora. La o săptămână după ce a făcut prima etapă a ritualului, urma a doua, care era mai exact să se ducă, să dezgroape această pisică, să scoată cele 7 boabe care ar trebui să fie uscate în punctul ăsta, să facă un colier din ele și să le poarte pentru tot restul vieții. Iar acest colier îl făcea invincibil. Când vă zic invincibil, mă refer că el era ferm convins că un cuțit nu mai poate să treacă prin el, un glonț nu mai poate să treacă prin el. Și a zis, măi, dacă eu tot sunt invincibil, hai să fac ceva cu viața mea, hai să rezolv ceva cu treaba asta, hai să curăț strada de oameni răi. A început să facă pe Robin Hood și să fure mâncare, să dea la oameni săraci, să dea foc caselor unde se aflau ganguri și să omoare bărbați care sunt violenți cu femei și minori. Și da, sinceră să fiu, faza este că el a început să omoare oameni, da, a început să, nu știu, să curețe străzile, să spunem așa, și majoritatea oamenilor erau într-adevăr oameni răi. Nu încerc să justific ceea ce a făcut, dar foarte mulți oameni din întreaga lume, când au văzut câți oameni răi au murit pe mâna lui, au început să ridice în slăv și nu spun, bine, știți ceva, nu îl justific, dar în același timp nici nu mi se pare corect că el ar avea dreptul să facă lucrul ăsta. Are sens ceea ce zic? Și da, cât timp el era acest mare Robin Hood, țin să vă reamintesc că el încă făcea parte din aceste ganguri și încă făcea ceea ce făcea de era ilegal și în același timp își crea extrem de mulți inamici, 10 de inamici care încercau să se răzbune pe el. Așa că ce făcea ca să scape de poliție și de inamici? Se ducea din oraș în oraș. Pe la vârsta de 17 ani se mută în acest oraș pe nume Rio. Și în Rio întâlnește această fată pe nume Maria Olimpia, care era o frumusețe de fată. S-au îndrăgostit pe loc și Pedro al nostru era în al 9-lea cer. Nu la mult timp după ce s-au întâlnit, s-au mutat împreună, iar Maria a rămas gravidă cu copilul lui Pedro. El se simte în momentul de față ca într-o poveste. Are iubirea vieții lui, urmează să aibă un copil, stau la această casă minunată, are destul de mulți bani de la business-urile lui, să spunem așa, și în același timp curăță străzile de oamenii răi. E efectiv, nu știu, am impresia că povestea asta e scoasă din filme. Totul era bine și frumos până când Pedro vine într-o zi acasă și o găsește pe Maria întinsă pe jos, fără suflare, cu toate lichidele din ea scoase afară și dacă vă întrebați, da, încă era gravidă în 7 luni. Iar pe perete era scris mare cu lichidele Mariei, mi-am luat răzbunarea. Bineînțeles că Pedro este devastat și acum misiunea lui în viață era să afle care din inamicii lui s-a răzbunat pe el. Care din ei? Că sunt 10 de inamici. 10 de inamici din o grămadă de orașe prin care a trecut. Așa că în următorul an din viața sa a început să meargă din gang în gang, să meargă din casă în casă și să tortureze oameni. Să încerce să caute cât de multe informații poate, să vadă cine a ucis iubirea vieții sale. Un an de zile, fără niciun rezultat. Un an de zile în care Pedro a omorât 47 de oameni. Și până la urmă a găsit răspunsul, dar fără să-l caute, pentru că într-o seară stătea jos la un bar și deodată pe ușă intră această femeie. Femeia se pune lângă el și spune că este fosta iubită a lui China și China a plătit niște oameni să se răzbune pe Pedro. Îl mai țineți minte pe China? Unul din liderii gangurilor pe când el stătea cu Buti? Da. A făcut inamic pe cine nu trebuia. Bineînțeles că Pedro nu avea de gând să lase lucrul ăsta să treacă așa, fără să facă absolut nimic, așa că trebuia să-l găsească pe China. Și ce să vedeți? Află că urmează să se ducă la o nuntă împreună cu toată familia sa. Zilele trec, ziua nunții vine, iar Pedro se duce frumos în acest restaurant unde se ținea nunta și urma să intre înăuntru împreună cu 2 prieteni de-a lui, înarmați din cap până în picioare. Iar în momentul în care vor să intre înăuntru, bineînțeles că sunt opriți pentru că nu-i cunoaște absolut nimeni și îi întreabă: hei, voi cine sunteți? Ce căutați la această nuntă? Iar Pedro le-a spus fix așa: Doamne, câte dramatism, pe noi ne scred. Sunt un invitat special de a lui China, cel mai așteptat invitat din seara aceasta. După care îl vede pe China și îl împușcă direct în piept, îl lasă pe jos, se uită în stânga și dreapta și realizează că știi ceva, dacă el totuși mi-a omorât iubita, care era gravidă 7 luni, by the way, ceva foarte trist, bineînțeles. Se uită în jurul lui și vede că toată familia lui este acolo, iar această familie este formată din foarte mulți bărbați care făceau la fel parte din aceste ganguri. Așa că el împreună cu ceilalți 2 băieți încep să omoare oamenii în stânga și în dreapta, se asigură să lase femeile și minorii deoparte, dar ajung să omoare 7 bărbați și să rănească alți 16. După ce toată lumea era ba pe jos, ba au fugit de acolo și au rămas cam singuri în punctul ăla, s-au pus frumos jos la
barul de la restaurant și au sărbătorit victoria. Automat după toată această nebunie, poliția a fost chemată și Pedro a fost găsit de polițiști. Bineînțeles că a ripostat, nu a vrut să fie arestat, așa că a ajuns să fie împușcat și s-a trezit a doua zi pe patul de spital, înconjurat de polițiști și reporteri. De ce reporteri? Pentru că în punctul ăsta el a devenit o celebritate, este extrem de cunoscut peste tot, că el curăță străzile, ajută oamenii vulnerabili. Și da, bineînțeles că a fost și un proces unde a fost acuzat de 18 ucideri și când s-au adus aceste acuzații la tribunal, Pedro s-a întors la oamenii din juriu și era extrem de dezamăgit. Reacția lui a fost în felul următor. Doar 18? Cum aveți voi tupeu să spuneți doar adică eu am stat în toți anii ăștia ca să iau și să omor oamenii și să vă ziceți că am omorât doar 18? Au fost cel puțin 100. Cel puțin 100! Doar 18. Nu. Mi se pare teribil din partea voastră. Urât, foarte urât din partea voastră. El voia să se convingă că toată planeta știe ce a făcut. Voia toate meritele, cred că voia și o medalie pentru lucrul ăsta. Dar da, a fost găsit în sfârșit vinovat pentru 14 ucideri și a primit 126 de ani în închisoare. Și da, cam atât a fost acest caz. Mulțumesc că a stat aici cu mine. Ne vedem data viitoare. Ha! Ce amuzantă sunt! Nu! Omul meu voia să omoare oameni răi, el era Robin Hood, el acum, nu știu, se scălda în aplauze, în laude, eu am făcut un lucru bun, eu am salvat oamenii, da, eu, nu știu, eroul planetei. Dacă misiunea mea pe această planetă este să scap de oameni răi și oamenii mei mă trimit la închisoare, acolo găsesc toți oamenii răi. Acolo mă duc. Vreau, băgați-mă mai repede. Și faza este că nici măcar nu ai rosit timp absolut deloc, pentru că în momentul în care a trebuit să fie transferat de la tribunal către această închisoare de maximă securitate, o să vă spun imediat despre ea, în aceeași mașină se mai afla un alt deținut care a fost băgat în închisoare pentru agresiune. Nu vă spun prea multe detalii, dar în momentul în care au ajuns la închisoare, doar unul din deținuți mai era în viață și ăla era Pedro. Acum, dacă nu știți despre închisorile din Brazilia, că nici eu nu prea știam, mai ales în anii 70, erau pline de violență, erau extrem de mizerabile, era extrem de mult jeg înăuntru, stăteau câte 10-15 deținuți într-o singură celulă, că nu aveau loc unde să doarmă și erau foarte multe bătăi, puteai să omori oameni acolo și paznicii să închidă ochii de fiecare dată. Și vă dați seama că în momentul în care el a ajuns acolo, erau foarte mulți oameni care îl cunoșteau, foarte mulți inamici de ai lui care se aflau acolo și toată lumea, nu știu, voia să îl vadă fără suflare, iar el a și primit opțiunea să fie pus într-un alt colț al închisorii, unde era sub protecția paznicilor. Și Pedro a refuzat, a zis nu, mă băgați în mijloc, aici, eu fac dreptate, asta este misiunea mea în viață. Așa că imediat după ce a fost băgat în această închisoare, tot ce a trebuit să facă era să se ia la bătaie cu alți 5 prizonieri, să omoare 3 dintre ei și gata. Era liderul închisorii. El conducea acea închisoare. Paznici, ce să ia? Nu. El era șeful acolo. Toată lumea îi pupa picioarele și pe parcursul a următorii 20 de ani a omorât în jur de 50 de prizonieri. Nu știm exact numărul, pentru că el a spus că a omorât mai mulți decât 100 până în punctul ăsta. Cred că avem, nu știu, vreo 50-60 numărați. Ce știm e că erau 10 de oameni lăsați fără suflare de pe mâna lui Pedro Rodriguez Filho. Majoritatea deținuților erau închiși acolo pentru că au comis diferite infracțiuni asupra femeilor și minorilor. Și vă spun și v-am mai spus că eu sunt de părere că toți deținuții care ar intra la închisoare pentru că ar face lucruri de genul ar trebui să fie castrați. Știu că această lege s-a implementat în anumite țări de pe această planetă, ceea ce mă bucură teribil și, din nou, nu încerc să justific faptele lui Pedro. Nu spun că ceea ce a făcut a fost rău sau bine. Vă las pe voi să vă dați cu părere la treaba asta, știți ceva? Pentru că din aceste 10 de crime pe care le-a comis în închisoare s-au reportat că erau câțiva deținuți care au murit din simplu fapt că sfărăiau prea tare sau că se uitau urât la el. Dar hei, majoritatea erau oameni răi, așa că ce mai contează aia care au murit fiind nevinovați? Psihopatul nostru a început să devină o celebritate, bineînțeles, și a început să primească foarte multe scrisori de dragoste, foarte multe cereri în căsătorie și pe lângă cererile de căsătorie care mă neliniștesc teribil, a primit foarte multe cereri ca să omoare oameni din închisoare. Adică oamenii din afară îi trimiteau scrisori cu toată povestea vieții lor și care ar fi motivul ca acești deținuți să fie omorâți.
Așa că Pedro ce făcea? Citea aceste scrisori, îi se rupea puțin sufletul pentru acești oameni și se ducea și omora acești deținuți. Faza era că nu putea să confirme nimeni nimic. Adică dacă eu îi scriam acum o scrisoare despre un deținut random și ziceam, măi, omul ăsta mi-a făcut nu știu ce și a omorât pe nu știu cine, Pedro citea și era ceva genul, te cred pe cuvânt, mă duc la el și îl omor. Și omul ăla poate era acolo băgat pe nedrept. Pentru că, da, suntem cu toții conștienți că foarte mulți oameni sunt băgați în închisoare pe nedrept, care nu au făcut absolut nimic și au fost înscenați. În toți acești ani în care el se afla în închisoare, mama lui l-a vizitat în fiecare săptămână. Mama lui era persoana pe care o iubea cel mai mult în momentul ăla și deodată paznicii vin la Pedro și îi spun că mama lui a fost omorâtă în somn. A fost înjunghiată de 21 de ori. Vrei să ghiciți cine i-a omorât mama? Tatăl său. O să vă zic mai acuși despre treaba asta, dar practic Pedro a fost la diferite podcasturi și m-am uitat la câteva segmente din treaba aia și practic el a spus că tatălui său îi era frică de el cât era acasă. Pentru că mereu se băga în mijlocul bătăilor și dacă cumva încerca să dea mama sa, Pedro se băga și îl lovea pe el. Se luau la bătaie. Așa că tatăl său a așteptat ca Pedro să ajungă în închisoare ca să poată să-și omoare soția. Pedro a avut dreptul să se ducă la înmormântarea mamei sale, iar în timpul înmormântării, pe deasupra sicriului, s-a uitat la corpul neînsuflețit al mamei sale și a făcut o promisiune. Promisiunea era să o răzbune, să-și omoare tatăl, să-i scoată inima din piept și să-i o mănânce. Falei no caixão da minha mãe, que eu fui necrotério ver minha mãe. O juiz autorizou. Aí eu jurei vingança no caixão da minha mãe. Tatălui, bineînțeles că a fost găsit vinovat pentru crimă. Nu e amuzant. Mă simt de parcă vă povestesc un film, nu știu. Tatălui a fost găsit vinovat pentru crimă și băgat exact în aceeași închisoare în care se afla Pedro. Care erau șansele? Bine, șansele erau destul de mari, pentru că era cam singura închisoare din zonă, nu? Ziua cea mare, ziua plănuită de către Pedro, se apropie și își pune în aplicare planul lui, care era mai exact în felul următor. Se duce la un paznic, îl ademenește în celula sa, reușește să îl doboare, să ia pistolul și cheile, după care se ducă la arestul paznicilor, să-i amenințe cu acest pistol, să-i încuie pe toți în celula sa, ca după să se ducă frumos către celula tatălui său, a pus pistolul jos, a scos acest cuțit, l-a pus la pământ și l-a înjunghiat de 22 de ori. Și probabil vă întrebați, măi, de ce nu a folosit direct pistolul? Ei bine, voia să-l facă să sufere. După ce tatălui a fost lăsat fără suflare, a luat cuțitul, el a băgat în piept, i-a scos inima, a mușcat din ea și a vrut să-și ducă promisiunea până la capăt, să-i mănânce inima. Doar că nu și-a dat seama că el nu este în filme și că nu poate să mănânce o inimă așa, pentru că este grețoasă, este foarte elastică, să spunem așa, n-a putut să o închită, așa că a scuipat-o peste corpul tatălui său și atât a fost. S-a ridicat și a plecat. Era fericit că a reușit să o răzbune pe mama lui. Mas eu só masquei, que eu cortei o bico do coração, masquei porque eu falei no caixão, mas não que eu engoli. Eu masquei e joguei em cima do corpo do meu pai dentro da cela. După asta a mai reușit să omoare în jur de 16 oameni de la acea închisoare. Și ăsta este punctul în care oamenii mei au realizat că nu îl pot ține acolo. Este imposibil să îl țină pe Pedro în această închisoare, pentru că nu era zi în care să nu se audă că omul ăsta omoră pe cineva. Așa că l-au dus frumos la un centru psihiatric, i-au făcut o examinare și cu ce credeți că a fost diagnosticat Pedro al nostru? Cu psihopatie. Șoc. Efectiv, un șoc. E un psihopat? Nu pot să cred. A fost condamnat pentru următorii ani la izolare completă în încercarea de a-l vindeca, să spunem așa, și a stat în această izolare din anul 1992 în 2002. Adică în perioada în care el avea 40 de ani, el a stat în izolare completă. Și după ce a ieșit acolo, s-au făcut niște teste și ce să vedeți, l-au vindecat. Nu mai voia să omoare pe nimeni. Așa că l-au pus înapoi în această închisoare, unde a mai stat timp de 5 ani de zile, până în 2007 și nu a mai omorât pe nimeni. S-a potolit, a zis, da, nu mai vreau, mi-a ajuns, am omorât 100 și ceva de oameni, 200, dacă nu, mi-a ajuns. Și oamenii mei erau ceva genul, nu mai omoră, mă, pe nimeni, nu mai moară pe nimeni. Și au dat drumul. În 2007 l-au eliberat. Bine, lăsând treaba asta la o parte, s-au și implementat niște legi în perioada aia în Brazilia, care orice deținut care a servit peste 30 de ani poate să fie eliberat. Ceea ce, dacă mă întrebați pe mine, este o prostie completă, dar Pedro a fost eliberat în 2007, după a intrat din nou în probleme cu poliția prin 2012 și a stat înapoi în arest până în 2017. Nu mai ucisese pe nimeni, dar intrase el în niște probleme prostești, tot la fel de ilegale ca înainte, să spunem așa. Iar în 2017 a
fost eliberat de-a binelea. Și astăzi, în 2024, la vârsta de 70 de ani, este în libertate și se află în Brazilia. Lumea, până în ziua de astăzi, îl ridică în slăvi, îl idolatrizează, fanpage-uri, îi donează bani. A început să facă diferite podcasturi, iar el împreună cu un alt prieten de-al lui au deschis acest canal de YouTube unde m-am uitat peste el. Bine, eu v-am zis că el este destul de faimos. În teorie are 254.000 de subscriberi. Are o poză tot așa cu un buton de ăsta de 100.000, mi s-a părut foarte funny. Dar mă uitam la aceste videoclipuri, nu au atât de multe vizualizări, cred că lumea s-a cam plictisit de nu știu cât i s-a urcat la cap acestui om. În diferite videoclipuri el arată cum se duce să se roage, cum s-a botezat, cum își dă el cu opinia la diferite crime din Brazilia, cum povestește el despre aventurile lui de ucis și cum a făcut ceea ce a făcut și mai și gătește, bineînțeles. Din câte am înțeles, are soție și copil, nu prea am mai găsit alte multe detalii despre viața lui, dar sunt tare curioasă dacă l-ați văzut și voi, dacă nu știu, am impresia că l-am văzut live odată, nu știu, cred că are și TikTok. N-am mai stat să mă intereseze chiar atât de mult pentru că, nu știu, eu sunt de părere că oamenii care nu merită să aibă o platformă nu ar trebui să fie băgați prea mult în seamă, așa că l-am văzut pe YouTube, am râs o leacă, am râs puțin, ok, mi s-a părut destul de, nu știu cum să vă zic, destul de funny cum mi s-a urcat faima la cap și cum a început să celebreze crimele, la modul, acum 25 de ani am omorât acest om pentru că a făcut nu știu ce, yay! Și toată lumea celebrează cu el, yay! E funny, dar nu e funny, e de plâns, e efectiv de plâns. Nu îmi mai dau cu opinia, sunt tare curioasă ce opinie aveți voi, sunt curioasă dacă știați deja de acest caz și dacă știați deja de el și a stat să vă uitați la acest videoclip doar de dragul feței mele, era să scot tot din priză. Vă mulțumesc din suflet, vă apreciez enorm, enorm de mult. Nu vreau să vă mai țin prea mult la acest outro pentru că m-am săturat să îl fac, vă zic sincer, nu uitați să lăsați un like, comentariu, share, tot ce puteți voi ca să mă ajutați să cresc acest canal, pentru că, da, pentru că, de ce nu, mă ajută enorm de mult. Nu uitați că mă găsiți pe Instagram, TikTok, Twitch și mai avem un alt canal de YouTube care se numește Mia și Cece, acolo postăm tot felul de videoclipuri interesante. Dacă vreți să vă alăturați membrilor acestui canal, acolo aveți videoclipurile în avans și diferite story time-uri din viața mea personală. În ultima vreme nu prea mai reușit să postez pentru că sunt extrem de stresată această vară. Trecem peste, mai am ceva de zis, nu cred că mai am absolut nimic de zis, dar totuși până trauma viitoare, stay safe. Mi-e foame, mi-e extrem de foame, nu știu de ce.